Fetelor, la Gheț avem 30% reducere la toate bluzițele cu mânecă lungă. Sunt modele foarte răcoroase de vară, care le puteți purta chiar și acum. Iată așa, modele avem pe verde și diferite mărimi. Profitați acum de reducere, pentru că așa prețuri cu siguranță nu o să găsiți și la așa calitate. Acesta în genere bestial. Dacă observați, vă arăt pe diferite mărimi. Iată, aici este indicată mărimea. Așa că fiecare poate să-și găsească modelul potrivit. Și așa, mărimea L, unica, acea bluziță superbă. Mărimea XL, 2XL și chiar și 3XL găsiți așa modele. Vă așteptăm cu drag la Gheț, cel mai bun preț.